Salutare lume, eu sunt Roviomie aici împreună cu Frânal de Calitate. Salut! Și cu Cosmin Genius. V-am zis că o să mai fac episoade cu ei la Skyblock, dar episodul 2 a fost single player, fiindcă v-am zis că a fost de dimineață de tot. Ai item. Atacă! A, nu pot să mă omor. Te mă dacă ai item. Nu mă omorâți. De ce? Ai item? Important. Tu ai aici mă. Hai mă, plecați de aici. Hai să te ajut. Nu mă ajuta. De ce? Bine, poți să-mi folosești trenocopul doar dacă iei piatră pentru mine. Pe aia făceam. Perfect. Bun băiat. S-a dus un porcușor Da, ne de vedeam, trebuie. la mine. Bă, ce prost am pus aici lemnul. Eu... Ei, s-a dus un porcușor. Dacă lucrăm împreună și voi... M-am salvat cobblestone. 4. Fă-mi un turnăcop din nou. Bă, eu sunt singurul. Eu sunt singurul care n-are. Nu știu ce să-ți facem. Fiindcă m-am teleportat pe el. Dacă nu, era bine să lucrăm împreună. Să nu vrea cineva. Câte insule ne trebuie până la spawner? Poți să te duci. 4 de fapt. Ești nebun la... Da! 4, că acolo e endul. Ai endul, doamne. End, aia spre, știi tu, La end. nether? Oh Nether. my god. Spawner! Da, acolo am pus chestii de nether. Fuck you. Eu ce caz. Ești prost, rău. Nu-s prost. Ești prost, rău. De calitate. S-a fost singur prost. Nu am făcut în loc, am făcut alte item. Deja. Ai făcut cumva o lopată? Lopată și furcă. Nu sigur. Furca am făcut-o din greșeală și apoi am făcut lopata. Fac așa ca să Știi fie. că-s itemele mele? Nu pune la suflet, nu. Bă! Ca să fie mai frumos și Ne mai de aici au E insula mea. Ne de aici au turnăcop Bă, de insula piatră. noastră. Plus Ba nu e. De ce? Insula ta e aia, mersi. Atunci ce mai fac aici? Îți dau un târnăcop ca să-mi ieși din piatră. Nu-ți iau. Ok. Insula ta a fost tu. Nu am ce face. Plus că dacă te ajut eu nu fac, plus că dacă te ajut eu nu fac nimic. Tu nu mă răsplătești cu nimic, să știi. Că mă răsplătești cu ceva dacă te ajut. Eu de fapt am îndeplinit și ultima misiune. Și eu le-am spre îndeplinit. a doua mapă. În prima mapă nu se pune ca o mapă. Nu. Păi se... Am făcut drum spre Alu Cosmin și spre Nether, gata. Păi și eu ce mai fac? Pot să fac drum spre aia. Frumusețea aia. Eu nu pot să fac. Mă, eu ce mai fac? E creeper-ul la tine. Da, nu cumva să... Eu n-am ce fac. Eu ce fac? Spuneți-mi. Hai. Eu nu. Dacă iau cobblestone, mă răsplătești după aia cu ceva? Da. Cu ce? Te las să faci drum spre aia. Acum câte... Da, mă, lasă Ești foarte Câte bun. insule ne trebuie de la sat? Îți fac ce? El dacă îmi dă mult cobblestone ca să termin casa și să-mi fac un furnal, poate să facă drum acolo. O secundă. Mi-am dat seama. Mă! Nu, o altă secundă pentru altă. Am văzut. Da. Ok, nu trebuie de... Eu stau în apă și nu cad. Pune odată. Poftim aici 20. Aici? Da. Poftim de aici 20 de Nu mai curge acum. Poftim de aici A, 20. nu aici. În partea cealaltă. Mă, poftim de aici 20 de case. Aici? Sub piatră, sub Da, piatră da, trebuie acum. să fie. Hei, mă, tu. Vreau să pun lemn. Oh! Mi-a dat 20 de piatră. Eu? El. Acum eu pot să fac drum. Nu. De ce? Ne trebuie un stack. Credeam că pe mine mă lași. Plus că el deja ți-a dat 20, eu nu mai apuc. Bine. Și vă omorâți pe acolo. Eu nu. Eu am murit. Și un porcușor. O să te ajut cu ceva, Robi. Fuck! Ce? Sparge asta, please. Da. Thanks. O să... care? Ce? Aia de acolo. Asta toată? Da. O să... Oh, mulțumesc, că chiar îmi trebuia cobblestone. Ți mai dau înapoi? Nu, lasă, pune la număr. Am nevoie ca să... Nu, am nevoie de altceva. A, ai făcut tu, ok. Arată frumos.
asta e ironul meu, știi doar, hă? Că ți-l prăjeam pentru tine, dacă Ok. vrei. După aia am dus să iau diamondul din mină. Din care mină? Din mină, da, știai uitat că ai diamond în mină. Ai diamond în mină, ai... Unde? Tu ai zis că ai mină, ai diamond. N-am zis asta. Pa, da, mă, nu mai știi că chiar noi l-am văzut. A, i-a stopat, încolo era. Nu știu la cine, Nu nu e, știu la cine, dar m-a zis că avea diamond în mine, la cine? Chiar am văzut diamond. Sau era pe altă mapă, cred că era... Era pe altă mapă, mă. Ai uitat tu. Uite, o oaie și o vacă. Aia îmi trebuie. Pentru ce? Vaca e de la mine. Bă, ăsta mi-a luat și lână și carnea. Cine? A, să le dau înapoi. A, și cică da, să-i dai insula lui. Așa. Ți-am mai dat încă 8 cabări. Am văzut. Bă. Tu ai luat vreo piele, o carne, ceva? Da. Ok, hai. Cât cabări să ai? 9. Îmi pare rău pentru sunetul ăsta de fundal. Da, cu bunica mea. Hai să fiți sinceri, câte ori nu s-a întâmplat. Lui Gamerul Zombie într-un live a venit bulica lui și a strigat Eugenii, vine până în goa. Eugenii, până în goa. Crede-mă, așa a venit. Nu e, și s-a auzit o cratiță căzând și Max Infinite bea apă în timp ce filmează. Da, știu asta. Spune-mi tu că s-a întâmplat ceva grav ce nu se mai întâmplă la niciun youtuber. Spune-mi tu. Până la urmă bunica noastră poate să vorbească. Bunica mea și al Cosmin Genius. Ce-ți trebuie iron? Târnăcop de iron sau sabie de iron? Am târnăcop. Pe bune? Mhm. Ok, târnăcop. Se mai poate face o lopată. Dacă vrei. Vrei o lopată? Nu? Nu. Ok. De fapt nu mă deranjează. Oaie! Yeah! Îmi fac oile. Unde ai dispărut? N-am vrut să o lovesc. Îi mai dau una? Pune-le în chestia. Ce ai luat de la oaie? Am luat doar... ok. Ați făcut drum la Nether voi? Nu. Stai, nu lua! Să nu e piatră. Da. Am văzut că aveți quartz. A, la Nether, da, am făcut eu. Cred că ai generatorul acolo. Vă și gătesc, doar ca să știți, sunt și mai și gătesc din când în când. Tu? Da. Și am voie. Și mă mai spart piatră? Mai spart? Da, clar, până la 2 stau să așa deja. Cine e mai aproape? Nu știu. Cosmin mi-a dat 28. Eu tot 28 am. De fapt 29. Stai, să nu mă spargi. Ok. Ceva mai ce spun pentru gătit. Ați omorât vaca? Da. Când mai vedeți una să nu o omorâți. Pentru... Nu, să nu o omorâți doar pentru... Ok. Bine că am pus la timp. Nu merge, fac. Ce, vrea să faci 2 generatoare? Da, dar mai trebuie lavă așa. Ba nu, apă nu mai trebuie. Știi că am făcut atunci noi cumva 2 generatoare? Da, apa nu mai merge. Nu mai merge bagul. Știi, dăm piatra. N-am uscat. Păi nu contează, o să-mi dai asta și când o să mai... Și când o să mai dai... Perfect, 35. Când o să mai dai piatră, se adună cu asta. Am 35, câte trebuie să mai strâng? 64, vreo... Nici eu nu știu. 29 ar fi, nu? Da, 20. Că da. Deci
dacă se mai spawnează o aia să nu omorâți pentru 5 secunde. După aia puteți să omorâți. Da, e oaia mea. Nu oaie, vacă! Ok. Nu că îmi trebuie să pregătire. Ce vrei să gătești? După aia facem drum la fermă. Ceva, ce vă place vouă și dulce. Zahăr? Tort. Yeah! Nu-ți place? Am zis yeah! Nu-mi place niște prăjiturele, dar... Unde e ferma? Da, trebuie să fac o... Era drum, era fermă. Parcă era, nu? Nu știu. Poate pe cealaltă mapă? Nu știu, am apucat să fac o fermă acum? Nu. Că am furcă. Lasă. Decât trebuie să-mi dai piatră și... Da. Unde e ironul? Mai e un iron. Fiindcă știi că am făcut... Da. Îl vrei? Nu, vreau piatra. O piatră? Vreau piatra aici. Ți se adună 20 cu 35. 9 mai trebuie, da, 9. 35, 20 cu 35, 55. Da. Adică 5. 9. Da, 9 mai trebuie. De ce? Da. Am uitat. Și Cosmin dacă se duce nu se pune, fiindcă eu m-am destrâns 9, el mai are mult. Da. Încă filmezi? Da. Stai, filmai? Da. Cu află că filmezi. Bă, cât de greu e de Eu casă. am strâns un stack, deja dar mai tot mai strâng în continuare. Îți dau ce am mai strâns? Da. Dar mai strânge, e bine, e bine. Dacă mai strângi încă un stack, te las să faci drum spre ăla. Da, spre ăla. Pe ce? Prima mapă. Ok, da, nu stai. Hai, dă-mi o dată. Și acum tu poți să faci drum spre aia. Cu acest stack. Mă gândeam să-ți fac un chest să te pun acolo, ca să-ți dau itemele pe piatra pe care o colectez. Ok. Cu acest stack te las să stai în casa mea, dacă vrei. Ok. Trebuie să strângem lemn. Pentru uși. Vezi câta Buddha am făcut? Oh, nu am ce asta. Vezi câta Buddha? De Buddha? Da. Ok. Deci, pus în casă. Robi teoretic a terminat toată misiunea pentru că și casa a făcut-o serios. Nu a făcut 2 lemne puse și o ușă ca noi, și ca mine și Cosmin. Am o Buddha. Nu e Buddha, e chiar o casă decentă. După aia am o întrebare. Ce? După aceea pot să, dacă mi se termină terminacopul de ăsta, să-l pun pe celălalt. Dacă Pe care? de iron, să fac cu el. Să facem, mă? Să sparg cu terminacopul de piatră dacă mi se... Sparge ăla de aia, nu? Da. Dacă mi se sparge pe ăla de piatră. Da. Și mi-e foame rău, am 3 bucățele. Trebuie să te omori, pune că tu nu încerci. Nu, supraviețuiesc. Pentru Rovi. Ideea e că mâncarea nu te poate omorâ când ești la jumătate de inimă. Nu te poate omorâ? Nu. Când ești la jumătate de inimă. Nu te omoară. Ca și poisonul. Poisonul nu te omoară la jumătate de inimă. Păi da, dar dacă ai full viața la poison, tot nu te omoară. Dacă da. Pa nu, poți să ai viața full la poison că tot nu te omoară. Dar la hunger, Hungerul nu te omoară, mă, te omoară până la jumătate de inimă. nu te omoară până la jumătate, te omoară de tot. Doar de... Nu am văzut eu, mă. Și pe laptop pe la fel, peste tot e așa. Atunci nu mai. Numai că o să-mi dea hunger. Da. Și enervant. Dar până la urmă mă va omorâ. Că dacă te va lovi cineva, logică vine. Dacă mă va lovi o vacă, nu. Nu cred. Dacă mă va lovi o apă, nu. Dacă mă va lovi un pământ, nu. Dacă mă va lovi orice în afară de ceva ce poate să te lovească, nu. O să dau capăt stânul ăsta până când mi se... Mai am puțin timp la copă de piatră și mai colectez capăt. Dacă reușim să terminăm casa, cred că în următorul episod, timp de cam, cred că 3 episoade, vom încerca să facem generatorul ăla de monștri, știi? Faci un turn în sus, acolo faci niște cuburi cu niște apă. Bă! Da. Dacă luăm o cană și luăm apa de la tine, de acolo, Da. și luăm și apa mea și facem aici 4 cuburi, facem apă infinită.
N-ar fi epic. Da. Nu mai trebuie. Vreau și de la Cosmin apa. Nu, că apa infinită se face decât din două ape. Da, și eu avem doar o apă dacă vrei de aici. Păi da. Stai nitel, nu mai mina. Tu nu mai mina. Ok, stai puțin, mă duc să iau ca. Deci, vezi, mai am, cred că Dă-te. câte vreo 3 blocuri de... Vreo 3 blocuri până mi se sparge Cosmin, nu mai mina. Nu mai. Bă! Ascultă-mă. Dar la... Mă întorc imediat. Vin imediat cu apa ta. Ce să faci? Da. Opa. Vom avea apă peste, putem să facem Nu mișcă mai de pot să apă. alerg. Cum? Nu mai pot să alerg. Ia mă să vezi că... Ok. Nu. Opa, se prinde mea. Nu știu ce prieteni, nu mă vreau foame. Fuck. Nu vezi muri, nu vezi muri. Sau cel puțin tu nu vei muri. Eu am murit. Fuck. Da, Gata, apă infinită. carnea de oaie nu poate fi prăjită, Asta-i. nu? Carnea de oaie nu poate fi Bă, prăjită. da, clar. Nu mă la... Am asta și poate ea. Bag. Am căzut. Prăjești-o tu. Poftim. Mă să și bucătărească. Nu poate fi? Ok, asta e ceva. Mănânc-o. Hai. Să dau și ție apă. Am făcut apă infinită. Cum? Cum va? Ok. Ia nu mai mina să încerc. Acum pot să fac 2 generatoare. Vrei să facem? Fă 5 minute dacă vrei. Stai nițel. Cum se făcea? Da. Îmi trebuie pământ. Am uitat cum se făcea un generator, doamne. Eu știu. Shit. Bă, dar câte folosim are târnăcopul ăsta de piatră? E la minimum de tot și tot mai funcționează bine. Bă, s-ar putea să mor de ce o să pun gălețile aici. Cum? La pentru un hangar? Nu. Shit, am murit. Trebuia să fac eu ceva. Dar cred că o pot face de joc cu mine. Robi, mă duc să spun piatra pe care am făcut doar cu târnă. A, de piatră! Robi! Da. Creeper și zombie în camera ta și mă urmărește creeperul, dar dificultiu repede! Opa. Nu! Ok. My God! Bine, așa mi-a calculat tot mâncarea, acum am dat pe... Tu, nu mi-a crescut mâncarea, nici, Da, deci. nici un pic. Unde avem noi Câtă torțe? piatră am colectat? Vei fi surprins. Am făcut 2 generatoare. Mai ai nevoie de piatră? Hm? Mai ai nevoie de piatră? Da. Hai, ia, uite-te în ce și fi surprins. Ok, dar stai nițel. Ce vreau eu să fac? Da, să pun torțe. Surprins? Nici nu m-am uitat în chest. Să te uiți. Dacă e surprins. Aici una. Aici una. Aici una. Aici una. Să spuneți că mai vedeți și un torța păianjen, îmi trebuie un păianjen. Văd pe mapă. A dispărut. Îmi trebuie un păianjen pentru a face arc. Ok. Asta e să mă uit în chest. Există generator de gravel? Bravo. Da? Nu, ce ai? Te-ai uitat? Nu, dar că noi. În chest? Acum trebuie să fac și acoperiș. Din piatră? Da. Îmi place piatra și eu o să fac. Stone bricks-uri de rea? Nu. Sau, mamă, ce bună idee. Îți plăcere? Slaburi? Da, slaburi. Nu mă refeream la ăștia, dar mă rog. Am uitat ce este. Din slaburi se va face mai ușor. Știi la ce mă refeream eu? La... De-aia, jocul ăla care îți plăcea și eu. Preferatul tău, da. Lasă. Dropper. Va arăta super tare. Sper să-mi ajungă. Băga că nu mai e bug-ul ăla. Ce bag? Să stai, Da. Am fucking căzut. Am uitat că, da. Las că am pus câteva slaburi. Hei, Robi! Da. Ok, cât noroc, Da. cât noroc să nu scape cobblestone-ul. Da. Pune rapid cobblestone undeva că să fac și un tărn cu câteva chestii. Slaburi ai nevoie. Fac eu târnăcoape? Multe. Da. Dar nu chiar multe, fă 3. Să spaunați un cal și o găină la mine. 3 pentru ce? De ce 3?
În caz că ne se sparg unele. Păi eu am unul deja. Păi și eu minez. Am făcut Păi două generatoare. Cosmin nu avea, tu ai? N-am. Unde ai? Păi ți-l dau eu pe ăsta. Ți-l dau eu pe ăsta de piatră, o să mai dau unul de piatră, eu am deja. Nu cred mai trebuie. Bă, fă încă un târnăcop pentru mine. Bine, acum avem Și 3 mai trebuie piatră nițel. Mai pus tu să Am faci. decât o întrebare, de unde facem? A. Dar nu cred că o să ne ajungă nisipul. Bă, tu măcar ai mâncat carnea aia pe care ți-am dat-o. Poftim slabul, dacă ai nevoie. Și zombie fac eu pe drum. Să minăm. Acum. Nu l-am luat eu, mi l-a luat ăsta. Mama, eu mă duc să dau jos zombie. Omoară-le, omoară-i! Da, ce ciudat, trebuie să-i atac eu ca să mă atace. Nu? Vreau să-i omor. Nu-i așa? A căzut unul din... Băi, ăștia nu mă atacă! Acum atacă! Ciudat. Ok, cui e foame? Mie nu. Știm. E convenabil măcar, mănâncă. Și mai e o da... Și mai e ceva comestibil în chest. Păi chestia în ăla cu seama. Robi! Nu mă, Nu e e pentru de ce. urgențe mari. Carnea aia e pentru încerți. Și carnea de zombie trebuia, dar mă rog, lasă, am dat-o. Dar nu mai dau, de când mai avem 3 dăle. Închem aici episodul? Nu, facem mai sus de o oră. Nu, mă, hai. Bine, încheiem. Și mai Hai, facem încheiem. și azi tot episodul 2. Da, episodul 4. Vrei să spui. Bine, lumea, aici încheiem și noi acest episod. Eu am fost Rovi 1000 și ne vedem data viitoare. Goodbye, că am fost furnal de calitate.